Ia uitați cum e aici, la Poroschia, ia uitați. Hai să vă arăt și mașină, cum este. Ia să vedeți. Uitați, eu stau aici. Sunt cu un prieten de-al tati care a fost la școală cu el în clasă de bancă. Așa, uitați. Și volanul. E șteir. Mașina, așa e marca. Da, mașină e dita volan. Voiam să vă arăt. Volan. Uitați-l cât de mare e. Ce să vedeți. Mai avem și ceva tare de văzut. Avem și un claxon. Avem și claxon. Avem claxon și asta e. Așa. Și gata.